salutare toată lumea și bine ați venit la al doilea episod. Acum filmăm cu Florin. Acum te duci. Ia la mine. Ia, uite-te, Eu m-am jucat mai multe. uitați-vă ce... Te-ai băgat skin. Te băgat. Te poate da duci. Auzi cum de jucat. Hei, Florin. Florin. De ce ai pus din apă? Deci nu vine apă acolo. E ciudat. Da. M-am blocat pe scară. Și eu cu tine. Ai cască. Da, deci tu... Da, m-am blocat. Stai, nu putem. Stai, Da, da, ție. Yeah! Stai că mai cazi ca să dau. Ia, am. Set. Nu de asta. De bat. The best. Ia de tine. Nu pot să urce. Bază, cara sede. Ok, ce vine asta? Nu am știut chestii de asta. Nu, pentru că eu nu pot să urce din asta sub apă să faci. Da, e mai secret. Da. Ce fain e că asta găsești. Cum se prind? Da, știu, l-am lăsat acolo. Nu trebuie să fac, că n-avem multe. Vreau să fac livadă. Livada mea. Vreau să mai nivelez aici. Facem apă, o transformăm în flat-uri. Nu pot. O nivelăm. Nu pot în flat-uri, este frică. O să ia multe. Ăsta viziune. E tot avantă. Stai la scuta. Bine. Diamond. Nu. Uite ce cu ăsta. Da, eu știu. Ala când mi le-am luat itemele, pot să le luăm. Mi-am luat din greșeală 2. Bine, pune scări. Asta tot, dar mai intrat pe scară. Da, am eu o scară. Ia. Am o scară, da. Dar dă-mi o mie. O pun eu. Nu știu unde vrei să dau. Da. Unde
te băga bine. Ba da, m-am băgat bine. Nu jos. Noi avem scara, dar nu știu unde e. Dacă nici n-am semnat. Iară, Florin. Nu tot ce place mine, vreau să nu știu. Nu știu ce să fie. Dar n-ai pus torțe pe ei. N-am avut. Ai pus, dar ce puține. O torță, atât ai pus totul, dar asta că le-ai aranjat. Dar nu ne-a trebuit dacă să facem imediat final. Da, Dar nu mai punem nimic pe pereți. nu. Direct final. Da. Pun eu tot final. Nu, dar stai că nu spun. Bă, da, așa. Nu așa de pun, vreau să pun. Nu pune, că nu așa de pun. Ce? Vreau să fac altfel. Și uite-te la tine. Nu te uita la ăla meu. Să nu fac. Nu te uita la mine. Uite la tine, pe tabletă. Te las pe să fac. Dacă nu mă pot băga. Să dai scara să Pentru asta ce? dacă un bit că nu așa trebuia optimistic. Sabu. Ce faci? Trebuie să dai numai pe Ia, ce fac? Am adus am văzut puțin, dă-mi mie scara. Păi ajung, dar eu am lag de la tine. E cum să fac? Bă, de la tine am dat. Trebuie să faci asta. Lag de... Nu mi-ai dat lag când ai intrat. Băi, am dat. Nu ai lag. Ba da, ia ce nașpa să mergi. Da, dar nu mere singur. Da, dar îți merge nașpa. Nu mă duc. Minecraft, ce pot face? Ba nu, fac nimic. Atât îți băg. Nu am nimic, dar când ești singur, dai lag. Ce pot face? Ha, dar se sparge odată. Ce se sparge tot în lag? E de și pe tine. Deci omul să nu îmi spune. Așa buclai. Că nu îmi știu. Uite ce faci. Dar tu îmi dai dat cu mine. Ca și atunci să fac eu. Așa, oh, uite, nu știu. Ce apare? Ceapa mea. Gata! Dobie apa. M-am pe apă. Avem să vedea. Nu avem apă. Pentru așa e mult mai grafit. Așa se pune sala. Cum nu? Bă, du-te cu nu! Nu mă joc cu tine, Andrei. Vreau să-i distrug casca de diamond. Ce faci? Nu. Run! Lasă că n-am viață. Da, da. N-ai viață și te pun. E Florin, dacă e pro.
Da, n-am știut. Bă, uite sus. Știu. N-am. De ce bai are? N-am. De ce face asta? Am tras și pe ăsta. Nu am obligat. Vreau să mă bagă, nu. Hercules. Nu. Bine, dar nu. Am vrut să fiu ca... Nu, unde cel mai set ca... Dar cum scrie set spa? De ce scrie set spa? Uite. Da, hai să vedem, eu-mi dau și l-am pus. Acum îmi dau set spa. Da, da, e cum spune. Să văd. Nu, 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 fauna. Ia uite-l. Nu spune. Na, Da, de dacă spate. te nimic de fauna. Hai să ieșim. Da. Ești mult. Da, Niagara. Nu, acolo jos. Stai că nu acolo gătăm, are următor episod. Bine. La ce să facem și numai așa. Și trebuie să facem și casă de... Giva Mercuru. Ok, peste 2 episoade facem și gătăm casa. E treabă. Aia prima dată casă trebuie terminată. Și cam atât cu acest episod Da, de asta e Minecraft. Prima dată trebuie terminată. Și Episodul 11 de ceas.